Guvernul a dat astăzi un punct de vedere, sau zilele acestea, un punct de vedere favorabil propunerii lui Șerban Nicolae, care modifică codul penal și propune ca cei care dezvăluie informații din dosare penale să fie sancționați cu închisoarea. Sunteți și dumneavoastră de acord cu această propunere a lui Șerban Nicolae, care ar afecta și presa așa cum arată ea în momentul de față? De ce dumneavoastră dați lucruri ilegale din dosare? Presa? Care presă? Nu se discută în amendamentul domnului Șerban Nicolae despre informații ilegale, ci despre informații din dosare. Nu. Din câte cunosc eu, fără să știu detalii, este vorba despre acele informații nepublice. Mai departe, vă rog să vă adresați Ministerului Justiției, care la orice punct de vedere trebuie să consulte CSM-ul și o să vă răspundă dânsi. Dar eu cred că într-o societate normală, cei care dau informații din dosare sunt birourile de presă ale parchetelor și că cei care cumva dezvăluie informații nepublice, știu, din câte știu eu, în toată Europa există sancțiuni. Mai mult nu știu să vă spun, sunt convins că Ministrul Justiției, după ce a consultat CSM-ul, vă va spune. Și eu sunt convins, că dumneavoastră respectați legea. Întotdeauna nu vreți să spuneți că nu o respectați și să nu pățiți nimic. Domnule premier, spuneați aseară la un post de televiziune că nu sunteți de acord ca președintele să primească acea casă pe care și-o dorește, ce se tinde pe domeniul de 25.000 de metri. Discuția de altfel e și soluționată pentru că am primit mai multe solicitări de la fundații, nu de partea președintelui. PSD a trimis către Secretariatul General o notă în care spune că acea casă de la Snagov ar fi mai bună pentru. Am respins-o, acea propunere a RAPPS. Cel mai probabil, am discutat cu secretarul general zilele acestea și sâmbătă, nemai fiind zi de campanie electorală, o să mă văd cu mai multe fundații care promovează performanța și una dintre ele probabil că o va primi acea proprietate imobiliară în folosință gratuită chiar săptămâna viitoare. Deci discuția despre Palatul lui Băsescu se închide. Dacă, sigur, are mare nevoie de o locuință, o să-i găsim o locuință. La ce variante vă gândiți pe legat de această locuință? Spuneați că e posibil să modificați și legea și dacă are deja o locuință... Din punctul meu de vedere, dacă este timp să schimbăm legea și să spunem foarte clar că orice fost șef al statului, dacă are locuință, mai ales că și-a dat-o singur când era primar, nu mai e cazul să-i mai plătim din bani publici alta, dar deocamdată legea spune că trebuie să-i dăm și atunci o să găsim o locuință mai modestă. Că există variante la care vă gândiți, la care... Nu trebuie să mă gândesc eu. O să aduc RAPPS-ul secretarului general ce alte locuințe sunt disponibile și o să vedem. I-a cerut domnului Surdu o astfel de analiză? V-ați gândit și nu știu ce ar fi mai potrivit? Câți metri pătrați? Mai mică, mai mare? Am alte preocupări decât să mă gândesc la unde o să stea domnul Băsescu după ce își termină mandatul. Dar acea vilă mi s-a părut o jignire la adresa românilor care au avut foarte mult de suferit în mandatele domnului Băsescu și nu poți să-i dai un premiu unuia care și-a bătut joc de români. O să-i dai, sigur, o locuință cum au foarte mulți români. Domnul premier, am înțeles bine, dar să spuneți că dacă, spre exemplu, după intrarea în vigoare a unui astfel de amendament, dacă se va întâmpla lucrul acesta și presa publică stenograme, cum s-a întâmplat astăzi, presa ar trebui să plătească. Nu, stați un pic, dumneavoastră, sunt convins că ați... Exact, cred că dumneavoastră nu știți totuși ce mă întrebați, că dacă ați ști, ar fi mult mai ușor. Și anume, cred că astăzi ați publicat stenograme care se află într-un dosar public. Dosarele de la instanță sunt dosare publice. Deci nu cred că ați furat stenogramele de la parchet. Cred că ați publicat, pur și simplu având acces, cum veți avea și în continuare, la dosarele aflate la instanță. Dosarele aflate la instanță sunt dosare publice care pot fi consultate de către părți. Și atunci nu se pune problema ca legea să se aplice la ceva ce este public. Din ce m-ați întrebat dumneavoastră, și acum am înțeles mai bine decât m-ați întrebat, cred că este vorba despre ceea ce nu este public, adică nu este la instanță, nu este pus la dispoziție. De exemplu, se află doar în cercetarea confidențială a procurorului. Și dacă procurorul are acces la convorbirile unui inculpat, unui suspect și acel suspect nu știe, dumneavoastră luați din dosar și publicați, sunteți afectați ancheta. Cred că despre asta e vorba, pentru că accesul public este reglementat de codul de procedură penală și sunt absolut convins că inclusiv acele stenograme pe care dumneavoastră le-ați dat astăzi sunt din dosarul public aflat pe rolul instanței, nu-i așa?
Păi când puneți o întrebare trebuie să știți. Uite, eu care n-am pus întrebarea știam. Amendamentul în sine nu specifică foarte clar. Păi nu, specifică pentru cine cunoaște legea. Nu e vorba. Aici e vorba, aici nu are nicio legătură cu presa. Presa are voie să facă tot ceea ce avem voie toți cetățenii țării. Și nu are nicio interdicție în plus. Motiv pentru care cred că orice cetățean al țării, dacă subtilizează dintr-un dosar nepublic, deci aflat într-o fază confidențială vreun document, cred că, sigur, răspunde pentru asta. Mai departe, dacă dumneavoastră mergeți la dosarul de la instanță la care au acces părțile, acela e deja un dosar și o procedură publică. Mai puțin, sigur, situațiile prevăzute de lege care țin de siguranța națională și care nu sunt publice, dar acelea sunt foarte puține. Deci sunt convins că vă pot lămuri mult mai bine și nu o să mai puneți această întrebare. Domnule premier, Klaus Iohannis se tot laudă cu sondaje în care spune că dumneavoastră ați căzut și Klaus Iohannis a crescut, pentru că se termină campania. Cum stați în sondajele PSD? Am văzut că urmează să vină și doamna Merkel în campania domnului Iohannis. Deci acum, ce să zic? Am înțeles că va lua 35%, foarte bine, o să vedem duminică seară. Obiectivul nostru nu este 35%, cât are domnul Iohannis.